Frumoșii mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus. Îmi cer scuze că vin prea târziu cu ea, însă am făcut o prostie, am înregistrat etalările, însă le-am pierdut. Da, a fost o neglijență din partea mea, am pierdut definitiv acele etalări, așadar a trebuit să iau de la capăt și cam asta e. Începând cu luna viitoare o să facem din nou schimbări în ceea ce înseamnă etalările pe acest canal, pentru că nu reușesc să vin cu material de astrologie din lipsă de timp și încep să fac din nou schimbări. Încă nu sunt hotărâtă ce fel de etalări vom menține și care vor dispărea, însă vă voi anunța, săptămâna viitoare când mă voi apuca de etalări, veți vedea cam cu ce rămânem din etalări. În fine, cine vrea să rămână pe canal, să rămână, cine nu, îmi pare rău, dragilor, dacă vă dezamăgesc cu ceva. Hai să vedem, începem. Primele 3 mesaje, a sărit un mesaj, hai să luăm, să vedem. Conformism, ia uite, o pușcărie aici, o închisoare mentală pentru unii dintre voi. Abundență și coerență. Am mai văzut la gemeni așa ceva în trecut. Interesant, la capătul cărților misiune, și pe asta am mai văzut-o la voi, dragii mei. Ce faceți? Nu ați luat-o pe drumul pe care trebuia să intrați? Nu v-ați centrat? Nu v-ați făcut acea misiune? Sau n-ați intrat în misiune? Să ziceți, gata, ok, știu ce vreau, hai să vedem, mă duc pe drumul ăsta. Avem un soi de închisoare mentală, un blocaj mental pentru unii dintre voi poate să fie, un blocaj care are de văzut ori cu abundența financiară, ori are de văzut cu încrederea în tine, cu faptul că poate nu ești sincer față de tine. Aici avem o persoană goală, nu ești sincer față de tine. Cu ce te limitezi din punct de vedere mental de nu ajungi să fii pe acea undă pe care ți-o dorești să fii? Nu reușești să te centrezi pe ceea ce tu îți dorești să obții în această viață. Unde este incoerența? Pentru că ți se cere coerență între ce vreau să obțin, dacă e vorba de abundență financiară, da? Ce vreau să obțin și ce din mintea mea mă limitează să obțin acel ceva. Aici poate fi cheia. Eu am luna în Gemeni, mă regăsesc în acest aspect. Etalarea pe care am făcut-o la Berbecea a făcut, să zicem așa, un click în capul meu, de aceea m-am hotărât să fac schimbări pe canal, începând cu luna următoare. Și poate că și la voi putem să vorbim despre același lucru. Sunteți blocați în ceva anume, vă conformați să faceți lucrurile într-o manieră anume, la fel cum și eu mă conformez să fac etalările atât de detaliate pe anumite arii ale vieții. Poate că este o limitare să nu ajungi la mai mult decât îți dorești tu să ajungi. În cazul meu nu pot să ajung să fac tot ce vreau să fac pe acest canal în ceea ce privește și astrologia. Și poate fi și la voi același lucru. Ai un blocaj, te conformezi cu un singur drum, însă tu ai o altă misiune, trebuie să faci altceva și nu te centrezi, nu ești coerent. Așadar, încearcă să găsești maniera să ieși din acest blocaj care să te ducă pe drumul acestei abundențe sau acestei libertăți. De ce nu? Poate fi libertate financiară pentru unii dintre voi. Foarte interesant. Hai să vedem alte mesaje pentru gemeni. E ca și cum se spune, nu te mai conforma. Există mult mai mult dincolo de aceste limite pe care ți le impui. Încearcă să intri în contact cu tine și să fii coerent cu ce faci, cum faci și de ce faci ce faci. Pentru că misiunea ta este alta. Dragi gemeni, hai să vedem alte mesaje. Ok. Avem 7 de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește.
Dacă tu te conformezi cu ceva sau te conformezi cu puțin, pentru că aici avem următorul mesaj, abundență. În loc să mergi către mult, te conformezi cu puțin, cu firimituri. Aici se spune să hrănești ceea ce deja ai în viața ta, adică să îngrijești ceea ce ai, fiind coerent, făcând lucrurile coerent și vei vedea cum vei obține alte rezultate. Va crește, vei avea parte de creștere. Aici avem creștere, avem abundență, da? Această fotografie ne arată o persoană care îngrijește plantele pe care le are. Dacă tu planurile sau semințele pe care le-ai pus în solul fertil din mintea ta, planurile pe care le-ai avut, nu le-ai udat ca această persoană, nu le-ai îngrijit, nu le-ai alimentat într-un fel sau altul și doar te-ai conformat că le ai, dar nu ai făcut nimic cu ele. Aici vedem faptul că trebuie să începi încet, încet să te ocupi, să investești. 7 de monede este o carte de investiție, investește în ceea ce ai deja și vei vedea rezultate, vei culege niște roade în timp. Pași de monede. A ieșit și la Taur acest mesaj pe aceeași poziție. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Poate n-ai avut parte din cauza acestor limitări sau modalitatea în care tu ai făcut lucrurile sau cum, nu știu, te-ai conformat, nu te-ai conformat cu ceea ce ai, dar nu ai depus eforturi foarte mari, 7 de monede, nu ai depus eforturi să îngrijești ceea ce ai și practic ai rămas într-o închisoare mentală în care îți spui mie nu merge bine, nu știu, habar n-am, lucrurile merg prea lent, pajul de monede este o energie lentă, însă pajul de monede vine cu determinare și vine cu conștiința că încet, încet lucrurile se vor face mai bine în timp. Aici e ca și cum fă un fel de folosește de tot ce ai în viața ta, chiar dacă au fost lucruri, în loc să stai să te plângi, mai bine tot ceea ce ai, fă ceva, nu mai stagna, da? Nu mai stagna, fă ceva cu ceea ce tu deții deja. De aia se spune fă o limonadă din, nu ți-a fost bine, ok, ai experiențe. Ce faci? Ce ai învățat? Ce înveți? Ce poți să iei ca lecție din ceea ce ai învățat ca experiență în această viață ca să poți să faci acea limonadă? Avem împărăteasa, poftim, împărăteasa vorbește despre abundență. Există frumusețe în fiecare experiență, așadar, orice experiență de lămâi pe care ți-a dat-o viața, ia ce e mai frumos în acea experiență. Alege, într-un fel sau altul, fii coerent și încearcă să rămâi doar cu lecția pozitivă pe care ți-a adus-o o anume experiență în viața ta. Tu ai o misiune în această perioadă. Misiunea este să te ocupi de tine, misiunea este să te ocupi de creșterea ta, misiunea este să te ocupi de coerența ta, să te ocupi de ceea ce ai deja, să faci să crească mai mult ceea ce ai. Misiunea ta este să fii ca un începător, ca și cum începi de la zero cumva cu pașul de monede,
Nu neapărat să încep de la zero, dar cel puțin să zici, ok, ce pot să fac cu ceea ce dețin în momentul de față și să fii determinat să nu te abați de la drum. Cam asta este ceea ce pot să spun. Împărăteasa aici ne vorbește despre potențial foarte mare pe care îl ai. Avem magicianul, un alt card care ne vorbește despre potențial. Și îți spune așa, ai tot ceea ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Poți să ajungi să fii, dacă îți dorești abundență, poți să ajungi să devii abundent pe picioarele tale. Dacă îți dorești, nu știu, o relație, dacă ieși din structura minții tale, poți să ajungi să ai acea relație, poți să ajungi să-ți îndeplinești, să manifesti, pentru că magicianul manifestă tot ceea ce își dorește în momentul în care încrederea în tine este una totală. Nu te mai autolimitezi, ca să ne înțelegem, da? Despre asta e vorba. Este despre muncă personală pentru mulți dintre voi. Foarte tare. Hai să vedem îngerii iubirii. Ce mesaje bonus avem pentru gemeni pe planul amoros? Atracție. Separare. Una caldă, una rece. Factorii religioși. Foarte interesant. Poți să iubești fără frică. Ok, dacă aveți o relație, dragii mei, hai să spunem că problemele care ar putea să ni le indice acest card care vorbește despre separare, nu neapărat că vă separați sau divorțați sau vă despărțiți, poate pentru unii dintre voi, poate. E vorba despre o perioadă departe de partenerul de viață. Poate unul dintre voi pleacă într-o parte, altul rămâne unde e, habar n-am, nu contează. Ideea este că și dacă vorbim despre o despărțire sau nu, cred că este ceva temporar. Nu aș spune că e definitiv. Ideea care este? Poate există probleme din punct de vedere al fricilor pentru unii dintre voi, da? Pentru că aici poți să iubești fără frică, e unul dintre mesaje, sau diferențe de creștere. Creștere din punct de vedere spiritual, creștere, nu știu, poate unul este mai religios decât celălalt, sau unul crede în ceva și unul crede în Dumnezeu, altul crede în, nu știu, nu în Dumnezeu, nu, hai să zicem așa, unul e, nu știu, ortodox, altul e budist sau crede în aceste două, au credințe diferite, da, în ceea ce privește viața, de exemplu. Diferențele dintre voi poate sunt de genul și de religie. Unul e de o nație, celălalt e altă nație, habar n-am, poate fi și asta. Diferențe de opinii. Sunt multe diferențe între voi doi. Dar asta nu înseamnă că trebuie să vă despărțiți, da? Aici există atracție, există, sau poate există dorința de a fi împreună. Trebuie să învățăm să apropiem diferențele dintre noi sau să știm să muncim împreună în această relație încât aceste diferențe să nu ne ducă în pragul de a ne despărți, atâta timp cât încă există între noi un feeling, da? Și încă există iubire. Poate să fie diferit pentru fiecare dintre voi, însă eu n-aș spune că dacă e vorba despre o distanță între voi doi în această perioadă, nu aș spune că este o distanță definitivă. Dacă sunteți singuri, poate că unii dintre voi doar ce v-ați despărțit recent și poate n-ar trebui să intrați acum în alte relații sau n-ar trebui să, hai să zicem așa, să ar trebui să vă dea de gândit, pentru că dacă doar ce v-ați despărțit și deja vă simțiți atrași de o altă persoană și mai ales dacă vă simțiți atrași de o persoană de o naționalitate diferită, dacă vă simțiți atrași de diferențe, ca și cum noi suntem atât de diferiți, însă îmi place că e diferit de mine, da, e diferită de mine această persoană, mie vine să spun,
Ori există multe variante și aici. Ori te-ai despărțit recent, acum, în momentul de față, sau vei începe acum să simți, nu știu, atracție pentru o altă persoană, ca și cum ține un pic la distanță acea persoană de tine, ca să vezi dacă pur și simplu este doar atracție sau poate există potențial ca între tine și această persoană să evolueze în iubire această atracție. Da? Pentru alții dintre voi, poate ați cunoscut pe cineva și acum este o perioadă de despărțire, ori celălalt pleacă la el în țară sau, mă rog, nu contează, distanță sau despărțire, da? Ca și cum ți se spune, ok, dacă nu a fost să fie din X, Y motive, tu rămâi în continuare deschis că va apărea o altă persoană în viața ta. Deschide-ți inima pentru a da și a primi energia cea mai înaltă dintre toate. Când suntem deschiși din punct de vedere emoțional, persoana potrivită pentru noi va apărea, însă dacă intrăm în relație doar pentru că ne simțim atrași, poate ajungem să se rupă relația mult prea repede, pentru că sau se rupe relația din cauza că atunci când intervin sau se descoperă diferențele, ciudățenile fiecăruia dintre noi, gata, rupem relația pentru că nu mai suntem potriviți. Da. Pot fi foarte multe de spus, însă aș spune că pentru gemenii singuri există aceste două variante. Ori nu ar trebui să intrați în acest moment în relație cu o persoană străină, de exemplu, ori încercați să tatonați ca să cunoașteți această persoană cu diferențele mari dintre voi doi, însă cu gândire pe termen lung, să vedem dacă se poate transforma în iubire această atracție pe care o simt, da? Asta e cumva condiția, vine să spun. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, dacă există mari diferențe între voi de creștere, nu știu, uite, unul a făcut o muncă personală, celălalt nu. Ca și cum vi se spune să nu ajungeți să vă despărțiți doar din cauza asta, ci să începeți să hrăniți ceea ce deja aveți, încercând să faceți minuni, dacă vreți, muncind în această relație, luând ca experiență și putere personală acele lecții pe care, de-a lungul timpului le-ați trăit împreună lângă acest partener de viață, și bucurați-vă și ca și cum faceți rai din ceea ce aveți aici cu magicianul. Se pot întâmpla miracole pentru mulți dintre voi dacă ieșiți din căsuța asta în care ziceți, nu mai am de ales decât să mă despart pentru că nu am cu cine, domne. Poate unii dintre voi n-aveți cu cine, dar n-aș spune că e vorba despre a vă despărți definitiv, insist. Nu simt că e despărțire definitivă. Este despre hai să fim coerenți, hai să venim fiecare dintre noi, avem mesajul abundență, să venim fiecare dintre noi cu ce avem mai bun în noi în această relație. Pentru că aici puteți să iubiți fără frică. Interesant. Avem inimioara, uite, iubire, o nouă relație sau relația se poate reînnoi dacă investim, bineînțeles, în ea, dacă o hrănim.
Avem gândacul, aliment și transformare, e nevoie de a alimenta, a nutri această poveste de dragoste, a face schimbări importante fiecare dintre noi, da? Și ca să aibă, ca relația să se transforme. Da? Și avem luna, cicluri și schimbări, dragii mei, suntem toți într-o perioadă de schimbare în acest an 2025, așa cum am spus și în astrologie, este anul tranziției în care suntem pregătiți să facem mari schimbări în viața noastră, suntem ațățați de energiile universale să facem schimbări, transformări, se termină un ciclu, începe un alt ciclu în viața fiecăruia dintre noi. Și aici vorbim despre, pentru gemeni, vorbim despre relații de iubire în general, însă nu neapărat relații de iubire, ci un nou ciclu transformator, plin de schimbări pe care doar tu poți să alegi să-l trăiești, dacă ieși din căsuță, din cușcă. La capătul cărților avem balanța. Justiția. Justiția vine cu adevăr, justiția vine cu realitate, justiția vine cu rezolvarea problemelor, justiția vine cu acceptarea faptului că probabil avem nevoie să facem schimbări. Justiție și documente. Poate pentru alții dintre voi aveți nevoie să rezolvați și anumite probleme din punct de vedere al documentelor, al legilor, nu știu, legi, norme, poate să fie și asta, de ce nu? Să vă echilibrați o anume arie a vieții voastre. Dacă e vorba despre bani, echilibru financiar, în care tu va trebui probabil să faci anumite lucruri, să-ți pui ordine în nu știu, facturi, în habar n-am, investiții de tot felul, în cazul în care vorbim de partea financiară. Să-ți faci o firmă, să nu mai lucrezi la negru, adică sunt anumite chestii probabil care trebuie văzute, acceptate. Realitatea este asta, trebuie să fac lucrul ăsta, vreau, nu vreau. Justiția vorbește și despre contracte, de ce nu poate fi o nouă cale și din punct de vedere financiar, pe baza unor contracte încheiate din, nu știu, găsești de muncă dacă nu ai avut, de exemplu, până acum. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem turnul nu ca imagine de turnul din tarot, ci o persoană care stă cu sus în jos. Și mesajul este următorul: deconectează-te și relaxează-te o leacă, cum zic eu, da? Cumva ți se cere să fii deconectat de ce? De acea minte a ta care este cumva blocată undeva. Ai nevoie să te relaxezi. Poate ești prea stresat în ultima perioadă. Avem nostalgia. Centrează-te în acum și aici. Norul ăsta negru de deasupra capului acestor două persoane ne indică faptul că tot vorbești de o anumită situație urâtă din viața ta, poate o experiență urâtă, că în viața îți dă lămâi, cum ne-a zis acest card. Poate alții dintre voi poate chiar v-ați despărțit. Nu contează dacă sunteți singuri sau nu sunteți singuri în momentul de față, da? Ori sunteți pe punctul să vă despărțiți, ori v-ați despărțit deja și sunteți cumva sunteți constrânși. Dar aici avem imaginea unei persoane care vorbește în continuu despre ceea ce s-a întâmplat urât în viața ei. În loc să stai blocat în acest peisaj de vorbesc, vai, m-am despărțit și acum 2 ani și tot vorbesc în continuare din cauza că m-am despărțit, nu știu,
uite, merge prost, nu mai mă ajung cu banii sau habar n-am, tot felul de chestii de genul ăsta. Lasă trecutul, lasă nostalgia. Acum și aici ce poți să faci tu? Ce investiții poți să faci tu în tine? Ce poți să hrănești tu? Ce ai deja în viața ta? Nu ce nu mai ai, ce ai. Cu ce te-ai ales din această experiență a despărțirii? Ce faci cu ea? Că nu-ți servește doar să stai să vorbești despre faptul, vai, m-a lăsat, m-a părăsit sau ce știu, da? Am rămas singur, ce fac? Nu! Deconectează-te de gândurile astea, relaxează-te și încearcă să pui puțină coerență în capul tău și să zici, ok, ce fac de acum înainte? Nu pot sta toată viața mea aici, e clar, că n-am cum. Ai potențial foarte mare, împărăteasa, magicianul în această etalare. Depinde doar de tine dacă vrei să ieși din cușca minții tale. Protestează. Începe să protestezi împotriva gândurilor tale care te duc mereu și mereu în același punct. Aici e ca și cum ar fi spânzuratul. Dă-i, da, privește situația aia urâtă, asta neagră, privește-o din alt punct de vedere. Încearcă să schimbi poziția, de-aia ți se cere să te relaxezi și să te deconectezi de acele gânduri. La capătul cărților avem așteptările. 7 de monede poate fi și ea cartea așteptărilor. Aștepți ca altcineva să-ți ude plantele, aștepți ca altcineva să-ți dea, aștepți ca altcineva să rezolve, în loc să pui mâna să le rezolvi tu lucrurile. Da? Aici e ca și cum nu căuta aprobarea nimănui. Nu căuta să-ți spună lumea tu poți. Nu căuta să îți vină cineva să-ți rezolve problemele astea urâte prin care ai trecut. E vorba despre hai să ne responsabilizăm fiecare dintre noi. Nu mă mai conformez cu faptul că ok, da, uite, am fost părăsită sau mă rog, am rămas singură, nu contează prin ce circunstanțe și am rămas aici în poveste ce fac de acum înainte. Stau și aștept așa, stau să aștept că poate totuși, nu știu, vine cineva și mă salvează. Nu e despre asta, e despre a face tu singur cu mânuța ta. Potențial ai. Tu poți să fii pe picioarele tale din punct de vedere financiar dacă te apuci de treabă, poți să fii pe picioarele tale din punct de vedere personal dacă începi să investești în tine și pentru că ai toate elementele pe masă, împărăteasa, magicianul, potențial ai foarte mare. Dacă ți-e lene, pajul de monede, atenție, dacă ți-e lene să faci pentru tine lucruri bune, întreabă-te de ce. Fii sincer cu tine, justiția vine să-ți arate o realitate în ceea ce te privește. Fii sincer cu tine și vezi ce faci de acum înainte. Pentru că ai nevoie să faci niște schimbări importante, să transformi ceva în tine ca să poți să ieși din căsuța mentală, eu nu pot să spun altceva, sau să intri în această misiune pe care viața te împinge, zice, hai, uite, pe aici e drumul, fă ceva. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Foarte, foarte, foarte interesant. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!